Altfel se face Paștele în comuna Zvinița din județul Mehedinți. Comunitatea de pe malul Dunării a moștenit un obicei unic pe care îl pune în practică de Sfintele Sărbători Pascale, bătutul ouălor cu banul. Primarul Nicolae Curici își dorește ca prin aceste activități tinerii din zonă să ducă mai departe tradițiile, cu ajutorul cărora devenim deosebiți și unici. Datorită implicării primarului Nicolae Curici în comuna Zvinița, există obiceiuri și tradiții păstrate cu sfințenie de la strămoși, ritualuri care aduc frumusețe și identitate locului. În prima zi de Paște, în comunitatea de pe malul Dunării, a avut loc un concurs inedit. În fiecare an, locuitorii comunei Zvinița, de la mic la mare, se adună în centrul localității, în Parcul Copiilor, pentru a se întrece în bătutul ouălor cu banul. Miza jocului este atât oul, care poate fi câștigat de cel care îl nimerește cu moneda, cât și banii puși în joc. Noi încercăm să păstrăm tradițiile și obiceiurile pe care le-am moștenit din cele mai vechi timpuri. După cum am mai spus, noi sârbii din Sfinița suntem cei mai vechi sârbi din România, veniți pe aceste meleaguri, acum aproape 1000 de ani, și suntem singurii din acea perioadă care reușim să ne păstrăm identitatea, credința, cultura, limba și portul popular. Așa că am moștenit câteva obiceiuri din străbun pe care vrem să le păstrăm și în continuare. Unul din aceste obiceiuri este bătutul ouălor cu banul. Este un obicei venit de la începutul perioadei de creștinizare, iar oul îl reprezintă pe Domnul Iisus Hristos, iar banul, obiectele de metal cu care a fost schinguit. Este și, să zic așa, un obicei în care copiii se bucură când vin cu oul de acasă și în schimbul ourelor o să primesc bani. Pentru cei care nu reușesc să înfigă banul nou, trebuie să plătească. După ce se ascut monedele vechi, se pun ouăle vopsite la cel puțin 1-1,5 metri, iar cu acestea se aruncă în ouă. Dacă banul se înfige în coaja oului, aruncătorul câștigă oul. Dacă ratează aruncarea, trebuie să-i plătească posesorului oului, o taxă stabilită de comun acord înainte de lovitură. Câștigătorii sunt de asemenea recompensați cu diplome și premii. Din păcate, acest obicei tinerii îl practică din ce în ce mai puțin. De aceea, de vreo 4-5 ani am pus aceste concursuri în care sunt atrași de la cei mici până la cei mai în vârstă. Chiar am avut concurenți de 10-12 ani până la 68-69 de ani. După aceea, după concurs, am declarat câștigătorii, i-am dat diplome și cupe. Am avut, să zic așa, o oră tradițională. Oamenii, locuitorii din comuna Sfinița, tinerii veniți de pe alte meleaguri, din alte orașe, se întrec în ore populare moștenite iar așa din străbuni. Importanța datinilor specifice fiecarei zone în parte nu este una întâmplătoare, ci se datorează rolului pe care acestea îl joacă în crearea identității și a sentimentului de apartenență la un grup bine definit. Dumneavoastră promovați păstrarea obiceiurilor și tradițiilor. Absolut, încercăm pe toate căile, să zic așa, să le promovăm. De aceea în 2010 am înființat Sfatul Bătrânilor, după 2-3 ani am înființat Asociația Femeilor, tocmai pentru a ține aceste obiceiuri pe care le-am moștenit. Ce mai e un obicei, obiceiul cu Maica Calea, iares, care este numai la noi. Acest obicei cu bătutul ouălor. Banul nu știu dacă mai există undeva. Dacă oamenii m-au ales în funcție de primar, trebuie să dau scânteia aia, că dacă dai scânteia se aprinde și focul. Deci așa este peste tot. Deci dacă ai o inițiativă și o promovezi, sigur te urmează și ceilalți. Asta înseamnă să fii lider într-o comunitate. Această lume tradițională este ținută în viață cu efortul primarului Nicolae Curici, care își dorește ca tinerii din zonă să ducă mai departe spiritul svinician. Comuna Sfinița este locul unde se păstrează cu sfințenie obiceiurile, iar anual, cu prilejul fiecarei sărbători, se organizează hore, jocuri populare și activități tradiționale.